Frumos și mai vărsător. Ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus. Un pic cam târziu, însă, na, am profitat și eu de vacanța de iarnă, am prelungit-o mai mult decât ar fi trebuit, dar m-am întors. M-am bucurat și eu de timp alături de cei dragi mie. Ne-am plimbat, ne-am relaxat și m-am întors cu chef de treabă. Să vedem ce se mai arată pe aici, pe la voi. Avem două mesaje care au sărit, le luăm, însă înainte vreau să vă urez un an nou minunat și să dea Domnul să reușim să trecem cu toții peste toate evenimentele care vor să vină în viața noastră în acest nou an. Hai să vedem. Începem. Primul mesaj. Avans. Ok, trebuie să spargi un perete, trebuie să avansezi într-o anume arie din viața ta. Tu poți, ți se spune, hai că ești tare, dragă vărsător, vei putea să treci peste ce-o fi că se întâmplă în viața unora dintre voi, depinde de aria despre care vorbeam înainte. Dialog intern, ai nevoie să stai de vorbă cu tine. De ce ai rămas blocat undeva sau în ce ai rămas blocat, mai bine spus aici, și ai nevoie să depășești. Stai de vorbă cu tine foarte serios și vezi unde ai rămas blocat. Și avansează, nu mai pierde timpul, îmi vine să spun. Avem dualitate și umbră. Probabil că unii dintre voi ați rămas blocați undeva într-o nebuloasă de genul, nu știu, habar n-am, nu știu ce vreau, nu știu ce îmi place, nu știu ce nu-mi place, acum îmi place, acum nu-mi place. E un fel de, vine să spun așa, o chestie repetitivă în tine, în legătură cu care tu ai nevoie foarte bine să stai de vorbă așa, foarte serios cu tine și să te hotărăști odată. De ce ai pierdut atâta timp, îmi vine mesajul, nu știu de ce. De ce ai bătut pasul pe loc atâta timp în această nebuloasă, căutând să deslușești ceva ce practic era de două feluri, era dual, era și bun și rău, era și lumină și întuneric, era și e ca și cum vrei doar bine, sau nu că vrei doar bine, că până la urmă toți vrem bine, te-ai plimbat între văd totul doar pozitiv și nu vreau să văd negativul, sau invers, văd totul negativ și nu vreau să văd și lumina sau pozitivul, da? Așează-te, stai foarte, foarte profund de vorbă cu tine și îmi vine să spun pune în cuvinte, dar mă refer pe hârtie. Pune pe hârtie toate evenimentele care au avut de-a face cu această dualitate din tine, cu acest blocaj, această situație în care ai rămas blocat o perioadă. Cuvinte pot fi, ai rămas blocat în anumite cuvinte, într-o anumită poveste, într-o anumită eveniment, într-o anumită relație, nu știu, pentru fiecare dintre noi e diferită, însă aici e vorba despre tu poți să ieși de acolo. Fă ceva, însă înainte stai foarte bine de vorbă cu tine și vezi de ce e. De ce? Acum vreau, acum nu vreau, asta îmi place, acum nu mai îmi place, nu știu. Chestii de genul ăsta, pune-le pe hârtie și vezi, poate găsești răspunsul ca să poți să avansezi. Wow! Începem în forță cu vărsătorii. Avem 10 de cupe. Ok, spune acest mesaj. Ok, dar uneori chiar sunt curcubee și zâmbete. Poate că ți s-a părut totul prea urât în ultima perioadă sau ai văzut totul prea obscur sau nu știu, o tristețe, o supărare, nu știu, habar n-am. În viața fiecăruia dintre noi se întâmplă lucruri
Și nu mai vedeai partea frumoasă a vieții, nu mai vedeai curcubeie și zâmbete, cum spune acest mesaj. Nu te-ai mai bucurat de prezența altor persoane, de hai să spun așa, de o viață socială sănătoasă, că poate avem viață socială, însă nu-i tocmai bună. Deci aici e vorba despre indiferent ce s-a întâmplat, tu trebuie să faci eforturi să spargi acele ziduri și să ieși de acolo și hai să spunem așa, să începi să creezi din nou pe pozitiv, să începi să îți faci, nu știu, să te apropii de persoane, pentru că 10 de cupe e e o carte de familie, e o carte de armonie. Încearcă să te înconjori de persoane care te fac să râzi, care te fac să te simți bine. Da? Nu mai nu sta singur, pentru că vărsătorul tinde și el să se însingureze sau să se izoleze, nu știu ce să zic. Tinde să ridice zidul, da? Avem împăratul. Să fii o autoritate în propria viață implică multă responsabilitate. Împăratul este autoritatea supremă din tarot, dragii mei, da. Împăratul înseamnă responsabilitate, structură, seriozitate. Este persoana care a cucerit teritorii. Însă, ca să mă simt un împărat, să zicem așa, eu trebuie să conștientizez că trebuie să-mi asum o responsabilitate. Dacă aici vorbim despre 10 de cupe, ca și cum încearcă să spargi acest zid despre care vorbeam și să te înconjori și să începi să fii din nou optimist și să începi să zâmbești din nou și să te înconjori de persoane care te fac să te simți bine și să-ți ridice vibrația pe pozitiv, este responsabilitatea ta. Nu poate nimeni din exterior să vină și să tragă de tine, să te scoată din casă, să-ți spună o glumă, caută. E responsabilitatea ta pentru tine, pentru bunăstarea ta interioară și pentru, a putea avansa trebuie să... Câteodată trebuie să știm să fim autoritari și cu noi înșine și să ne zicem, băi, basta, ajunge, gata. Ai stat așa în umbră, nu te-ai arătat sau ai fost nehotărât, nu știai ce-ți place, ce nu mai vrei, că vrei, că nu vrei. E ok, ți-ai dat voie, ajunge. Acum pune mâna și pune piciorul în prag în ceea ce te privește și spune, nu mai vreau să stau acolo, vreau să ies, vreau să avansez. Stai de vorbă cu tine și vezi ce ai nevoie, ce tip de autoritate trebuie să fii cu tine, nu să ajungi să te critici, pentru că nu îți va servi ca să poți evolua sau să avansezi, nu. Ai nevoie să fii autoritate când trebuie să fii, să te impui tu în fața minții tale, în fața dualității de care ai dat dovadă în ultima perioadă, da? Să spui cu o voce fermă și autoritară, gata, trebuie să mă responsabilizez pentru mine, pentru viața mea și să-mi văd, Domne, de mine odată, nu să mai stau cu ziduri în fața mea, ca și cum să nu mai stea nimic în cale, îmi vine să spun. Asta nu înseamnă că trebuie să fii invaziv, atenție, să nu mergem pe cărări, da? Avem doiul de monede. Când viața devine haotică, caută o modalitate de a te împământa și echilibra. Și paradoxal este că s-a așezat sub acest mesaj care ne spune că ai nevoie să ai o conversație cu tine, un dialog intern profund. Dialogul intern cu noi înșine, dragii mei, și asta o spun din proprie experiență, este
acela care ne face să ne repunem pe picioare. Doar când stăm de vorbă cu noi și ne tratăm cu blândețe și ne înțelegem, ok, dacă am fost dual, am fost pe negativ, am fost nehotărât, n-am știut ce vreau și ce nu vreau, sau m-am învârtit într-un cerc din ăsta așa de dualitate și de negativ în ultima perioadă, tot eu, când încep să-mi dau seama de ce, care au fost motivele care m-au dus la această dualitate, care au fost evenimentele sau persoanele care m-au făcut să fiu așa de, nu știu, da, ciudățel în ultima perioadă. Ok, mă așez și vorbesc cu mine și zic, asta. Am trăit un haos în ultima perioadă. Nu este pentru că am ales sau am vrut să trăiesc un haos, a fost pentru că, probabil că a trebuit să mai învăț ceva în această viață, pentru că întotdeauna este despre a învăța ceva nou despre noi. Ce a trebuit probabil tu să înveți din acest haos care a existat în ultima perioadă în viața ta? Să înveți să privești într-un fel sau altul cu zâmbetul pe buze, acele evenimente și să înveți să fii o autoritate cu adevărat în ceea ce te privește. Să înțelegem că autoritate înseamnă eu hotărăsc. Pentru mine, cel puțin, da? Cine este o figură de autoritate? Cel care pune legea, ordinea, da? Și așa mai departe. Cine este cel care pune ordine în viața lui și legea în viața lui? Tu, eu, da? Mă refer. Așadar, ce fel de autoritate vreau să fiu? Trebuie să învăț să fiu o autoritate dacă nu știu să fiu autoritar cu mine, autoritar cu ce se întâmplă în viața mea. Poate că asta a trebuit să înveți din ceea ce s-a întâmplat în ultima perioadă în viața ta, să știi să pui piciorul în prag, să îți pui piciorul în prag ție și să te responsabilizezi pentru ceea ce trăiești. Dacă trăiești un haos, nu înseamnă că e pe degeaba, insist, nu înseamnă că ai făcut tu ceva neapărat, nu, înseamnă că de aici, din acest haos, eu trebuie să învăț să extrag o învățătură și să mă responsabilizez pe viitor să nu mai fac același lucru. Așadar, ai nevoie să stai de vorbă cu tine ca să te poți împământa și echilibra din nou și, bineînțeles că tot acest proces are legătură cu a deveni tu acea autoritate interioară. La capătul cărților avem magicianul. Wow! Ia uite! Ai tot ce ai nevoie pentru a face orice vrei. Când vorbim despre a face orice vrei, atenție, nu vorbim la nivel extins. Fac ce mă taie capul, fac ce... Hai să nu uităm, avem împăratul, da? Și tu trebuie să fii responsabil. Nu mă duc și mă arunc cu capul înainte în prima relație, de exemplu, da? Un exemplu, nu știu, cel mai comun, da? M-am despărțit, a fost un haos ultima perioadă din viața mea, da, am stat așa când cu unul, când cu altul, da? Dualitate, umbră sau din contră m-am retras, mi-am ridicat ziduri și nu mai îmi trebuie bla bla bla, da? Așadar, nici una și nici alta. Aici avem nevoie de un echilibru, doiul de monede. Vorbim despre faptul că ai tot ce ai nevoie, toți, fiecare dintre noi, mie îmi place să spun că ne naștem cu tot ce avem nevoie, dragii mei. Ne naștem cu energia magicianului. Suntem o minune, numai dacă reușim să înțelegem concepția minunii sau a magiei în această viață, în ceea ce ne privește. Suntem o minune. Pur și simplu sunt două celule care se unesc, ovulul și spermatozoidul, care produc o persoană care are în ea tot ce-i trebuie ca să devină cine vrea să devină. Acum, nu intrăm în polemici, eu vreau să fiu milionar, eu vreau să fiu președintele țării, eu vreau să fiu țăran, să dau cu sapa. Dom'le, nu contează, fiecare dintre noi suntem dotați să ajungem
să fim, dacă vrei să fii președinte de țară, trebuie să te duci să faci niște studii, trebuie să intri în lumea politică, da? Nu hocus pocus, vreau și o să fiu. Păi dacă tot pretinzi că vrei să fii președinte de țară sau milionar, fă ceva în privința asta, că dacă stai așa cu mâinile în sân, nu o să vină viața să-ți facă hocus pocus, da? E despre asta. Ești dotat cu tot ce ai nevoie ca să faci tot ceea ce vrei pentru a fi un împărat, pentru a fi o autoritate responsabilă în această viață, da? Sau să fii autoritar cu responsabilitate, că putem să întoarcem cuvintele pe toate părțile, nu? Atenție, dacă sunteți foarte autoritari, încercați să vă împământați, stați de vorbă cu voi, pentru că excesul de autoritate se numește tiranie. Asta e partea negativă a împăratului, da? Hai să vedem. Eliberează-te, spun îngerii iubirii. Dă-i o oportunitate relației tale și învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt. Wow! Avem copii la capătul cărților. Pentru cei care aveți o relație, ce s-a întâmplat în ultima perioadă în viața voastră de nu puteți să avansați sau să depășiți un hop pe care l-ați avut între voi doi? Hopul poate fi de diferite feluri. Acum eu nu vreau să intru în amănunte mai multe, voi știți. Aici vorbim despre faptul că acel hop a făcut ca relația voastră, ca între voi doi, mai bine spun, să se ridice un zid. Aici avem imaginea 10 de cupe, cândva ați fost fericiți, cândva a fost extrem de frumos, au existat zâmbete, armonie, viață liniștită, totul era ok. Dintr-o dată s-a instalat umbra, dualitatea, nehotărârea și zidurile. Indiferent ce s-a întâmplat, e nevoie de eliberat acel eveniment, acea situație. Tu poți, da, ți se spune că tu poți să faci eforturile să te responsabilizezi pentru relație. Vorbim despre a da o nouă oportunitate acestei relații. Acum, știți că eu mereu spun, Doamne, eu nu pot să pretind că această etalare din punct de vedere al relațiilor poate rezona cu toată lumea, pentru că dacă tu ai o relație cu o persoană toxică sau relație toxică în sine, nu îți spun mai dă o șansă relației tale. Ca să ne înțelegem, trebuie să vedem unde este relația noastră, cu cine am de-a face, că dacă am nevoie am de-a face cu o persoană toxică sau violentă sau, nu știu, un trădător, nu ai cum să iei cuvintele pe care eu le spun și după aia să-mi scrii mie mesaje, păi cum să-i dau, domne, o șansă, că uite, bla, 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 a făcut, nu e pentru tine, îmi pare rău. Cei care faceți parte din această categorie și aveți relație toxică, nu e pentru voi ceea ce voi spune. Se spune să dați o nouă șansă relației voastre, dedicându-i timp partenerului, pentru că de foarte multe ori relația noastră ajunge să aibă bariere sau ajungem să ridicăm ziduri, pentru că practic e ca și cum nu ne mai vedem partenerul de viață. Suntem centrați pe altceva. Împăratul ce încearcă să facă? Să cucerească teritorii. Ori suntem fiecare centrați pe treaba noastră, tu cu jobul tău, eu cu jobul meu. Fiecare dintre noi luptăm pentru ceea ce vrem să, nu știu, să manifestăm sau să construim în această viață și uităm să ne mai băgăm în seamă și atunci devine relația noastră, are un zid între cei doi parteneri. Avem nevoie să ne eliberăm de acele ziduri și să dedicăm timp partenerului. Aici vorbim despre viceversa, da? Ambii parteneri trebuie să facă, să se responsabilizeze de partea lor ca parteneri în relație.
Învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt. Acest mesaj a ieșit și la Capricorn. Nu știu dacă aveți de-a face cu un Capricorn. Cine sunteți în acest moment al vieții voastre? Pentru că cu siguranță nu mai sunteți cei de acum 1 an, 2 ani, 5 ani, 10, 20 de ani. Fiecare dintre noi evoluăm, creștem, mai mult sau mai puțin nu contează, însă doar concepția despre viață trebuie să fie diferită decât aia de la 20 de ani, de la 30 de ani, de la 40, 45, 50, depinde câți ani aveți fiecare dintre voi. Aici e despre asta, da? De ce să nu învățați să vă cunoașteți acum? Pentru că ce îmi plăcea la 20 de ani nu mai îmi place la 48, care e clar, da? Ce legătură au copiii? Copiii sunt mici, copiii sunt mari, lăsați copiii deoparte, nu-i mai băgați ca piedică în relația voastră sau vezi, Doamne, scuză că nu pot, Doamne, că nu pot să-l las pentru că am copii, că copiii s-au făcut mari și acum e ca și cum noi nu mai avem nicio treabă unul cu altul. Ce facem cu toate chestiile astea? Am copii, nu o să, habar n-am, nu știu, sau stau pentru copii sau... Aici e vorba despre o dualitate. Cineva este într-un cacao mental, cum zic eu câteodată, în care nu știe ce vrea, ce e mai bine, acum vrea, după aia nu mai vrea. E momentul să te centrezi, în primul rând să stai de vorbă cu tine și să vezi care sunt scuzele pe care le pui, care sunt motivele pentru care nu vrei să-ți cunoști partenerul, care sunt motivele pentru care el nu vrea să te cunoască pe tine, ce s-a întâmplat aici, cine a adus dualitatea în relație sau de ce s-a ajuns la umbre în relație. Totul este despre asta. Fiecare dintre voi doi trebuie să vă responsabilizați de partea voastră, de treaba voastră, da, în relație. Vă puteți recupera relația? Da, avem un 10 de cupe, atâta timp cât 2 de monede. Hai să încercăm să cântărim și să vedem, punem în balanță, Domne, ce facem? Ce aleg? E o alegere, 2 de monede. Ce alegem? Hai să stăm de vorbă. Mai dăm o oportunitate acestei relații? Dacă alegem, da, dăm o oportunitate acestei relații, trebuie să fie cu condiția să începem să ne cunoaștem cu adevărat cine suntem în momentul de față. Nu mai băgăm copiii la mijloc, nu, că sunt mici, că sunt mari, nu contează. Poate să mai fie, unul nu vrea copii, altul nu vrea, habar n-am, nu contează. Care e motivul pentru care există umbră în această relație sau umbre? E nevoie de eliberat anumite lucruri. Pentru cei singuri, indiferent ce s-a întâmplat din punct de vedere emoțional în viața ta, indiferent ce s-a întâmplat în alte relații pe care le-ai avut, e momentul să treci peste toate acele evenimente și să te centrezi în a începe să zâmbești, în a începe să devii o persoană încrezătoare, optimistă, care să știe cu siguranță sau să creadă, mai repede spus, da? Cu siguranță că va avea parte de ce e mai frumos sau ceea ce își dorește dintotdeauna. O familie frumoasă, fericită, cu armonie, zâmbete și curcubee. Însă pentru asta ai nevoie să spargi toate zidurile care te-au menținut sau te mențin în acel tip de gândire repetitivă în care nu există să mai găsesc persoană cu care să fiu fericită, bla bla, multe bla blauri aici, da? Întâi și întâi hotărăște-te ce vrei. Pentru că ești dual. Sau ai fost în ultima perioadă. Dă-ți o oportunitate, aici e vorba despre dă o oportunitate relației tale, însă dacă sunteți singuri, e ca și cum vi se spune, dați-vă oportunitatea, da, deschizându-vă la viață socială, deschizându-vă din punct de vedere al energiei, să fiți mai zâmbitori, mai pozitivi, mai senini, da, nu atât de multă umbră și negativitate. Cu cât ești mai senin și cu cât ești mai
conștient că tu ești singurul responsabil dacă lași pe cineva să intre în viața ta sau nu, cu atât mai repede vei vedea cât de, hai să spunem, cu cât de mare viteză se schimbă lucrurile în viața ta. Poate că da, ai simțit că viața ta în ultima perioadă a fost un haos și din punct de vedere emoțional, ca și cum totul mi se trage de la ultima relație care am avut-o. Eliberează-te de ea odată. Lasă trecutul acolo pentru că aici e un cerc. Avem un unicorn care se învârte într-un țarc. Ajunge cu cercul, cu țarcul, ieși din acel țarc în care ai tot stat blocat. Înainte, acum vreau să spun ce vreau să zic înainte. Înainte să începi o relație cu cineva, pentru că aici ți se spune să dai o oportunitate vieții să, da, prin schimbarea pe care poți să o faci în tine, da, să fii mai optimist, în momentul în care apare cineva în viața ta, dă-ți voie să cunoști acea persoană. Ia-o pe etape. Aici este despre când mă deschid, sau mai bine zis, hai să zic așa, să traduc mot-a-mot ce pune aici, că eu le am în spaniolă. Spune așa. Revelând secretele cele mai ascunse celuilalt, adică unul față de celălalt, să vorbiți cât mai, nu știu, despre tot ce ați trăit în această viață, să zicem, din punct de vedere emoțional, va face ca relația voastră să fie din ce în ce mai puternică, cumva, da? Vă va uni. Cu cât mai mult țin în mine, nu, ce să-i povestesc eu domnul ăsta, dacă cunosc acum pe cineva, bine, acum hai să avem discernământ, da? Că nici nu primul venit, primul intrat în relație, nu, e despre ok, îmi dau voie încet să mă deschid față de persoana asta, să povestesc ceea ce eu am trăit în relație, să ascult ceea ce el povestește și în urma acelor conversații trag concluzia dacă este o persoană potrivită pentru ceea ce eu caut într-un bărbat sau nu. Da? Deci aici e vorba despre discernământ, nu stăm să ne învârtim după cuvinte și să zicem, păi da, nu că am cunoscut pe nu știu cine și hop, gata, repede, imediat în 2 săptămâni eram deja mutați împreună, ce e aia? Da? Deci aici e vorba despre, domne, încet, să vedem ce ai trăit tu, ce am trăit eu, ce-mi poate capul mie, ce-ți poate capul ție. Când intrăm, eu mereu spun când intrăm la început, nici nu trebuie să intrăm în ea. Când cunoaștem pe cineva, cel mai tare și cea mai sinceră relație care se construiește este din prima clipă, domne, ăsta sunt, uite așa, îți zic, sunt cu gura mare, am un caracter foarte urât eu, da? Puternic, nu urât, eu nu-l numesc urât, nu mai puțin că sună la ușă. Ok, am revenit, da, a sunat la ușă. Spuneam că cea mai sănătoasă relație este atunci când tu spui exact cine ești fără să te ascunzi deloc după deget, da. Cealaltă persoană trebuie să facă același lucru. Dacă vezi că începe nu știu, să se dea după deget, că e nu știu, prințul pe cal alb și încearcă, tu simți, pentru că toți simțim, dragii mei, da? Toți avem o intuiție. Când tu simți că acea persoană încearcă să ascundă ceva, e clar că nu are intenții să aibă o relație cu adevărat sănătoasă. Așadar, spuneam că eu spun că sunt din start, dacă spun, domne, am gura mare, am un canal de YouTube pe care fac tarot, păi ce... Vă dați seama ce șoc ar putea să aibă cineva dacă eu aș cunoaște, dacă aș fi singură și aș cunoaște pe cineva și îmi spune din start. Sunt tarotistă și, nu știu, uite, vorbesc despre tarot și astrologie.
Wow, păi probabil că foarte multe persoane ar da bir cu fugiții, pentru că tot această lume ocultă sperie. Așadar, cu cât mai sincer ești, cu atât ai mai puțin de pierdut, mai ales la început, când cunoști pe cineva. Nu ai nimic de pierdut atunci. Mai mult ai de pierdut după ce chipurile construim ceva fals în special sau, mă rog, în general, și după aia încep să iasă rahaturile la suprafață. Lasă-ți copiii în pace dacă ai copii. Nu băga copiii în ecuație. Că vezi, Doamne, că nu pot să intru în relație pentru că am copii mici sau nu o să mă accepte cu copii. Poate să fie și asta o altă tâmpenie. Sau are copii și eu nu vreau copii, sau adică hai să încercăm să, nu știu, stai de vorbă cu tine și hotărăște-te odată ce vrei. Da. Dă-ți o oportunitate să ai o altă relație, însă întâi fă acest avans, acest salt. Ai nevoie să faci un salt de la această nehotărâre și dualitate la eu pot, eu vreau să fiu fericit, trebuie să mă responsabilizez, să-mi construiesc un viitor armonic, să îmi dau voie să am altă relație. Da, wow, hai să vedem. Avem monezile, noroc și soartă. Da, dacă tu crezi în soartă, soartă și bani. Noroc și bani. Poate că e vorba și de noroc la bani. Doamne ajută, dacă e și despre asta, poate să fie pentru unii dintre voi, dar pentru alții dintre voi este despre monezile. Ce înseamnă? Aici avem punguța cu bani, nu e doar 2 bani. Punguța cu bani aici. Vorbim de o anumită abundență. Poate că tu ești o persoană norocoasă din punct de vedere financiar, adică ai noroc să faci bani sau, mă rog, norocul nu există. E chestia aia de știi să faci bani. Abundența există în noi în toate felurile, nu doar din punct de vedere al părții financiare, al materialului. Aici vorbim despre energia magicianului în ceea ce vă privește. Ai tot ce ai nevoie pentru a manifesta. Magicianul este o energie de manifestare. Dacă poți să manifesti bani, crezi că nu poți să manifesti o familie sau o relație sănătoasă? Ba da, doar că ai nevoie de făcut un salt. Na. Avem florile, un romantism și dulceață. Aici vorbim despre o relație romantică pentru unii dintre voi. Pentru cei care aveți o relație, și aici vi se spune să dați o oportunitate relației voastre, insist, nu cei care aveți o relație toxică, da? Ci cei care aveți cu cine. Aici e vorba despre a fi probabil puțin mai dulce, mai romantic, mai generos. Poate că vorbim de generozitate în relație. Și nu vorbim de generos să te duci să-i cumperi haine scumpe sau poșete sau alte minuni care, na, le ia mințile femeilor. Nu, eu nu înțeleg nici femeile care doar pe chestia asta trăiesc. Da, în fine, nu voi intra în judecăți sau în critici, însă aici se cere mai multă dulceață și mai multă să te ocupe mult. Dedică mai mult timp partenerului de viață, se spune aici. Pentru cei singuri, încearcă să înveți să fii mai dulce, mai romantic, mai, nu știu, mai inocent, pentru că iubirea sau comportamentul nostru în relații trebuie să fie unul. Nu trebuie să scrii poeme pentru partenerul de viață, trebuie să știi să te comporți ca un om
Trebuie să știm să ne comportăm, pardon, că nu vreau să ia personal. Trebuie să știm să ne comportăm cu partenerul de viață, să știm când să fim blânzi, calzi, delicați. Trandafirul e o floare delicată. Da. E și țepoasă, atenție, da? Și să știm și când trebuie să fim țepoși, când trebuie să fim o autoritate, când trebuie să știm să ne impunem respectul într-un fel sau altul dacă celălalt sare calul. Nu putem să fim pe extreme, nici cei mai dulci și cei mai romantici și cei mai așa, dar nici cei mai cu gura mare, țepoși sau, da? Deci, atenție. Și avem șarpele, dorință și atracție, dragii mei, între voi doi, între tine și o persoană, nu contează că nu sunteți într-o relație, există o atracție, există un magnetism, o dorință. Pentru cei care aveți o relație, se va trezi din nou, dacă aici implementați această dulceață, acest timp pe care trebuie să-l dedicați unul celuilalt, da? În reciprocitate, să învățați să fiți mai generoși, mai romantici, mai dulci și așa mai departe. Aici va crește dorința, va crește atracția între voi în cazul în care se spulberase sau, nu știu, dispăruse, da? La capătul cărților avem casa, avem mutare în altă casă. Poate că este vorba despre asta pentru unii dintre voi, pentru cei singuri aș spune că ar fi un avans, ar fi un ajutor în acest avans al vostru dacă ați muta nu știu dacă neapărat să vă mutați fizic. Poate fi pentru unii dintre voi. Ca și cum schimb locul, schimb norocul. Dar poate să fie pur și simplu și doar, uite că am mai multe câștiguri și pot să îmi cumpăr în sfârșit o casă undeva, nu știu, în altă zonă decât cea în care trăiesc acum. Și de ce nu? Bineînțeles, când îmi cumpăr o casă în alt oraș, trebuie să merg din când în când acolo și niciodată nu se știe ce se poate întâmpla, nu? Sau pentru cei care aveți o relație, dacă e vorba de mutare sau de cumpărarea unei case, poate fi vorba despre o reînnoire într-un fel sau altul, că suntem aici, după aia săptămâna viitoare sau un weekend mergem în cealaltă casă. Nu știu, e un soi de altfel de energie, îmi vine să spun. Fă o schimbare, avem mesajul aici, am vorbit despre această schimbare deja. Nu ai nevoie de celălalt, nu ai nevoie de nimeni care să te repare. Indiferent cât de rupt te crezi pe dinăuntru sau stricat sau cum vrei tu să-l numești, nu ai nevoie de celălalt ca tu să ajungi să te vindeci. Nu te poate vindeca nimeni, nu te poate repara nimeni. Totul ține doar de tine. Echilibrul nostru are legătură cu noi înșine. Împământarea noastră are legătură cu noi înșine. Nu putem să pretindem ca cel de lângă noi să ne ajute să ne vindecăm sau să ne vindece. Nu, e o mare povară pe care e cea mai mare povară pe care o putem pune pe umerii celuilalt. Fiecare dintre noi trebuie să facem schimbările care trebuie să făcute noi ca să putem să ne reparăm singuri dacă am ajuns să fim stricați. Lasă-l să plece. Ceva trebuie să lași să ajungă la final. E o poveste pe care tu n-ai încheiat-o. Unii dintre voi, da? Atenție! Unii dintre voi nu v-ați detașat de ceva, de cineva, de o poveste, de o situație, de un eveniment. Detașați-vă ca să puteți să avansați. Nu pot spune altceva. Wow!
ți-ai câștigat toate, hai să le numim așa, toate meritele, da, în această viață, ți-ai câștigat poziția. Prin tot ceea ce ai trăit, tu ai devenit cineva. Și aici când vorbim despre ai devenit cineva, ești o persoană, ești altfel de persoană decât cel care era în trecut. Dă-ți voie să te vezi, dă-ți voie să îți dedici timp pentru tine aici. Aici am o persoană detașată care are o carte în mână, e singură pe malul mării, pe țarțaf și citește. Este foarte relaxată, este foarte împlinită această persoană. Vedem că are câteva kilograme în plus, deci nu este un 90-60-90, nu este o persoană frumoasă, mă rog, frumoasă, să zicem, nu știu, standardele frumuseții de rahat pe care se tot comentează în zilele noastre. E o persoană chiar foarte interesantă. Părul roz, ochelari din ea la ochi așa de ea mici, roșie în obraj, grăsuță și stă într-o poziție foarte sexy, da? Da, e foarte... Ce contează fizicul? Pentru că de multe ori din cauza fizicului nostru avem o mare problemă de a ne deschide și de a dărma aceste ziduri, da? Când tu îți dai voie să fii pur și simplu cine ești acum în acest moment al vieții tale. Nu contează cum arăți, nu contează câte kilograme ai și puteți unii dintre voi să fiți ipocriți și să începeți, ba da, contează, dragii mei, gusturi există pentru toată lumea. Există bărbați cărora le plac femeile mai grăsuțe, există femei care nu le plac bărbații frumoși, mie nu-mi plac bărbații frumoși, de exemplu. Eu când auzeam de Brad Pitt sau de Leonardo DiCaprio, toate femeile erau disperate. Mie îmi plăcea Eric Roberts, mie îmi plăceau bărbați de ăștia ciudați, da? De-aia spun, soțul meu acum, eu am 10 kg mai mult decât aveam în trecut. Soțul meu acum îmi spune că sunt pufoasă, că sunt super, îi place. Deci ne schimbăm, dragii mei, ce mai contează cum arăți? Că dacă ai toți ochii cu tine, dacă ai toate mâinile, toate picioarele și tot restul corpului întreg, poate că ai nevoie să te școlești un pic, poate ai nevoie să nu știu, să te cizelezi un pic, că degeaba și frumusețea asta, degeaba ești frumos dacă n-ai două grăunțe în cap. Să încercăm să vedem și să înțelegem că nu doar cum arăți sau cât ești de inteligent, trebuie să fie un echilibru între ambele lucruri, te face o persoană întreagă și să te accepti așa cum ești. Da. Foarte tare. Nu mai am altceva pentru voi. Mă vă Ne vedem data viitoare. Ciao!